ce face? Noi ziceam lui Nea GoPro să pornească. Eu știu câte ceas, aproape 11 noaptea, lucrăm la Aro. Astea sunt gunoaiele pe care le vom pune în mașină, le știe toată lumea, pardon difuzoarele, îmi cer scuze. We make the strings louder. Sunt niște monștri de, nu știu, 1000 de W RMS, cât zic? Bune? Nu, e o glumă, evident. Varianta la 4 mei, se vede și modelul, puteți să verificați foarte simplu cât costă. Bobină de 3 inch. 104 lei bucata. Un daschi foarte rotund, e mai mare decât difuzorul. E jumătate de bilă de ping-pong, știi? Așa. Aia de zi, de bowling. Da, să sperăm că nu crapă, le instalăm, le dăm și ceva putere și vedem ce Dumnezeu scor facem. Dăm și noi un 150. 12.000, 13.000 de W, așa. După cum se vede la interiorul mașinii mai este foarte mult de lucru, evident sunt o grămadă de minusuri, dar plantăm porcările și vedem ce iese. Oamenii fac scorurile, nu brandurile fac scoruri. Bring it back now. I got the moves. Hey. Hold up. If you turn around, you gon' face the lead. Shooting from above, go to sleep, you dead, What? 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 Bring it back now. What? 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 Bring it back now. I got the moves. If you turn around, you gon' face the lead. Asta nu putea atunci? Nu ochile. De ce? Ce mai avem de lucru? Că trebuie să punem centrul. Da, Ca să terminăm cu centrul. deci n-am apucat să reparăm absolut nimic la mașină pentru cei care nu au văzut stâlpul A. Așa numitul stâlp A, stâlpul din partea stângă este complet secționat. Sper să se vadă destul de bine în filmare, dar așa ar trebui. Parbrizul crăpat, bine, nu că ne-am așteptat cu difuzarea asta să agravăm defectele. Am trecut, deci efectiv
Am trecut prin toate aproximările de sport de la... Că le-am văzut, adică Da, nu. Spune-mi exact. Adevărul adevărat este că ne gândeam că dacă sunt suficient de sănătoase difuzoarele, poate putem spera la ceva către 160 sau peste. Da. Și în momentul în care le-am scos din cutie și am văzut că de fapt și de drept la banii ăștia nici măcar nu scrie câți vați au. Da, dar știm sigur că au 4 omi. Au 4 omi, credem, că n-am măsurat. Omi, 4 Omi. Da, corect, bravo, nici nu ne-am gândit la treaba asta. Da. Ar trebui să măsurăm, dar bine, n-are rost. Ideea era alta. În momentul ăsta, Claudiu a spus mai mult că dăm. Eu am zis, bă, eu vreau 150. Este prima oară când eu exagerez și el este realist. Da, da. Deci, să vedem acum, poate fi el realist. Ori și și eu cum. sunt ăla- Pentru 800 de lei în difuzoare, orice scor este binevenit. Aflăm în 10-20 de minute Să cât ne dăm. înțelegem, 800 de lei toate difuzoarele, nu 1, nu 2, nu 5, toate. Și 34 de lei transport. Și mai avem și încă 2 De variante rezervă. de rezervă, dacă zice, ca la mondiale, pac, îl băgăm repede sus, pac, tac, dăm scor. Ce fac oamenii când se plictisesc? Da, dăm 2-3 probe și filmăm și revenim. You gon' face the lead. Shooting from above, go to sleep, you're dead. What? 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 Bring it back now. What? What? Nu dai foarte tare să arde din prima. Bă, încerc. Hai să vedem ce se întâmplă. Bun. Și asta a fost prima măsurătoare la volum moderat. Și primul rezultat este 152 cu 4, se poate. Puteți uita la 59 de Hz, da? Nu știu, nici nu m-am uitat. Și ăsta a fost un 153 cu 4 la 59 de Hz. Faceți o cruce colectivă. Doamne ajută, așa care aveți mir tămâie la voi. Ora și la gare. Bun, 159 cu 8. Bă, băiatule, mai aveai un pic. Faci mișto de mine. Lasă-le un pic, lasă-le un pic, lasă-le un pic. 30 de secunde până mă duc eu să iau bormașina și mai încearcă încă o dată, nu-ți dau reset. Puteți să vorbiți între voi până atunci. Nu, moment de reculegere. Nu, ne-am dat toată silința să găsim cea mai bună soluție tehnică de pe piață. După cum știți, noi testăm tot. Ridică-l acolo să-l vadă toată lumea. Scorul din Aro s-a dat cu 8 jucării de genul ăsta. Au fost 104 lei transport inclus. Da? Deci asta este aproape un 160 de decibel cu 830 și ceva de lei în difuzoare. Da? I don't know where I fell. I could get a little drink, right? Here, do you, bud?